Cine face, mă, gălăgia asta? M-am pus să repar tampa. Tampa? Salutare saberi de pretutindeni! Eu sunt noua voastră gazdă, Firel, iar astăzi împreună cu echipa mea am pregătit un nou episod de B-Vlog. Faceți-vă comos pe scaunul tampei voastre, pentru că vom începe. Astăzi vom discuta despre cele mai recente întâmplări de pe serverele noastre, care sunt atinse de spiritul Crăciunului. De când ne-am mai văzut, multe s-au întâmplat. O nouă facțiune a fost adăugată în orașul San Fierro, chiar lângă muntele Chiliad. Sons of Anarchy este o nouă facțiune care face lege pe străzi și fură motoarele nevinovaților. Stai, bă, nu o fura, că am făcut pană! Momentan, această facțiune este administrată de către Mini 4+. Până când cineva își va dovedi șmecheria și va fi promovat în funcție de lider. Cringe. De asemenea, prețurile mașinilor sfârșire când modificării, acum tampa costă $13.000 500. Știam eu că tampa bătrânului meu va deveni o mașină de lux într-o bună zi. Odată cu marea revenire pe vlog, Moș Crăciun a pregătit pentru voi câteva premii, iar 10 dintre voi vor putea câștiga câte un haide în color pentru a vă putea colora bolidul tampa. Aveți grijă să nu jigniți memoria bătrânului și să colorați altă mașină, altfel Neamiriel va veni și se va răzbuna pe voi. Run. Așa că, pentru a intra în posesia celor 3 haide în color, lăsați în comentarii ce credeți că va face Neamiriel singur de sărbători anul acesta, alături de numele și serverul pe care jucați. Iar cele mai creative comentarii vor câștiga. Mult succes! Eu deja m-am vopsit rabla. Că tot vorbim de premii, pe Discordul comunității ați fost întrebați ce s-a întâmplat cu Neamiriel, iar Darfomon a ghicit răspunsul corect. De când am plecat am grijă de casa noastră bătrânească din Tâmpești, dracul meu să duc de lângă Liberty City, unde am copilărit, vă duc dorul ție și Mirelei. Chiar dacă el nu știe, vrem să-i umplem frigiderul de Crăciun. Nu jurăm pe nimeni, cel puțin astăzi. Chiar vrem să-l recompensăm cu 800 de gold pentru abilitățile lui de detectiv. Cam atât cu pe vlogul de astăzi. Vă urăm un an nou fericit alături de familiile voastre, iar noi ne revedem data viitoare cu un nou episod din B-Vlog.